lumii și noroc pațanii! Eu sunt Iulian, de la Iulian Stils și astăzi ne jucăm pe România Super Stunt și sper să vă placă acest episod. Să începem! Cred că nu o să mai fac videoclipuri pe vlog, s-a încercat. Din cauza, dacă cine știe despre vlog MD, din cauza aia. Că șterg toate videoclipurile și... Astăzi... Nu știu ce să fac. Să lăsați în... Poate o să mai fac un vlog, nu știu, așa. Lăsați în comentarii ce să fac cu Jocăsan, că n-am ce face. Așa. Ce frumos e așa. Și la bară să... Mă gândesc să fac o cursă, singur. Cum se numește YouTube? O să mă duc la... știu ce o să fac. O să mă duc la diferite, de exemplu, driving, când apar aici diferite cum să spun, misiuni. Eu o să mă duc. Dar până o să apară, ne punem aici. Șlac. Vedem așa. Deschidem harta. Mă gândesc. Merg înainte. Merg. Jos două linii. Merg. Trec. Stai. Trec până aici. Deci mă sui pe podul ăsta. Trec până aici. Și pe aeroport. Mai repet o dată. De unde sunt eu? Hai, este poftit. Hai, să începem. Păcat că nu sunt tot polițiști să te urmărească. E ceva fain. Mă gândesc să mă apuc de vlog. Gaming project. Dacă vă uitați, lăsați-mi provocări. Puteți unul câte mai multe, unul mai mult să lăsați. Nu știu câte, dar mai multe. Hai. Și mă gândesc vreo denumire să fac. Acest episod, ca să vedem, poate să fie ceva misiuni pe acolo și... Văd că nu... este! Așa, bară... Gar... Viața de acolo... Cine vrea în clan? Garena for. Bară GP. Garena for. Bară GP. De ce viața e atât? Derby. Hai că asta îmi place. Derby. Mai este una, mai este? V-ați apucat și el de gaming? La noi se primește până... Hai.
Poate și de împușcătoare sunt, da? Hai să începem, mă. Nu mă merge dacă el vrea să împuște. Hai. Oh! N-am ce face, n-am... Tec nouă, tec. Da, hai să plecăm. Hai. Bă, odată am făcut episod cu adele până la realizat am uitat să pun. Și ai viața de moldovan. Hai. Uite ce-o pot să fac. Hai. Oh, bani acolo este bani. Doi. Hai. Țăgan, bătrân, ochii în fân. Hai. Nu este nada interesant. Llave. Aha. Ne-a apărut. Oh, bine. Back. Hai. Nu. Hai să ne seri pe mulți. Hai asta că m-am... Să fac o foto. O să fie o foto de asta. Ce foto. Hai să ne facem un vânt nebun. După aceea sărim. Așa aici un pria. Ah, ole. Nu e pe linicuța.
ai. Cine vrea probleme, cine vrea probleme. Haidem. Poate mă duc în gang. Mă primiți? Dai G. Mă primiți? Mă duc la ei. Hai să vedem ce fac. Și asta să dă... Mă, nu pe degeaba am spus să fac. Nu iese. Aha. Sunt spet nazi. Ce? Cine vrea? Viața e lungă de golan. Hop. Hop. M-am gândit să fac ceva și-mi var pe aici. Și cu băbulea asta. Nu știi că Bade Iulian are drobavicuri. Hai. Ia, haidem la alte misiuni. Oh. Ce asta da clan. Unde apărem? Deci nu am o mașinică. O, drifts. Drifts 1. Hai. Acolo, deci asta. Yep. Battlefield. Goal prins ce este RVW, nu este nicio comandă, cum îi zic, bară SFPD. Hai, cine aici? Race. Teohrace și Alfred. Bun, pațanii!
Așa s-a terminat episodul 2 din Sound. O să numesc îndeplinirea misiilor.